Bun, hai să începem. Deci ca să facem pastele astea carbonara aproape ca la mama lor acasă, o să avem nevoie de bacon, 3 ouă și parmezan. Eu am găsit așa grana padano, mi-am făcut cumpărăturile de data aceasta de la Kaufland. Pe ăsta l-am găsit, însă puteți să alegeți și pecorino cheese sau parmezanul clasic. Paste de tip linguine. Trebuie să vă zic câteva chestii de care trebuie să ținem cont când facem pastele astea. Unul la mână, pastele trebuie să fie de bună calitate. Pastele făcute în casă sunt cele mai recomandate, bineînțeles, pentru așa ceva. Eu nu am paste făcute în casă pentru că nu vă dați seama că n-am făcut, dar am găsit pastele astea la Kaufland. Sunt niște paste de tip linguine. Sunt foarte curioasă cum o să fie cu pastele astea. M-am tot gândit ce să aleg dintre astea și astea. Am luat și de la Barilla paste linguine, pentru că se recomanda să fie pastele cât mai groase ca să prindă cumva coatul acela de ou. În fine, o să vă arăt eu mai încolo pe parcurs. Un alt lucru foarte important: când punem pastele la fiert, apa trebuie să fiarbă și la fiecare litru de apă pe care îl punem la fiert punem 10 grame de sare și, atenție, nu punem ulei. Eu toată viața mea am pus ulei. Când am pus apă, am pus ulei, am așteptat să fiarbă, în fine, le-am aruncat acolo. Nu, e greșit, pentru că în momentul în care vii cu sosul peste paste, sosul nu se mai prinde frumos de pastă, nu mai are suprafața aceea aderentă și poroasă, ci e foarte uleioasă și logic că nu se mai prinde sosul de paste și atunci nu mai e același lucru, efectiv nu mai are același farmec. Pentru sos se alege un fel de carne foarte, foarte grasă. Guanciale este un tip de carne din falca porcului, din câte am înțeles. Ei bine, eu evit pe cât posibil carnea. Știți foarte bine că evit să mănânc carne, însă în tipul acesta de paste, bineînțeles că nu pot să le fac fără carne. Un alt lucru foarte important este că nu avem nevoie de smântână sau de smântână pentru gătit sau de iaurt sau de tot felul de alte improvizații pentru sos. Pur și simplu sosul se va face din ouă combinate cu parmezan, cu sare, piper și cu uleiul și baconul pe care l-am prăjit prima dată. Hai că nu mai vorbesc, că deja vorbesc de 3 minute straight și nu mai apuc de treabă, nu? Hai să vedem. Am pus la fiert aproximativ 2 litri jumătate de apă și o să pun 25 de grame de sare. Am pus baconul la prăjit